Un bărbat în vârstă de 34 de ani din județul Hunedoara riscă o amendă usurătoare după ce a tras cu un microbuz 6 sănii pe care se aflau copiii și adolescenți. Acest lucru s-a întâmplat la sfârșitul săptămânii trecute pe un drum public din județul Caraș-Severin, în apropiere de stațiunea Semenic. Imaginile au fost surprinse de mai mulți participanți la trafic și au devenit virale, iar polițiștii din județul vecin s-au autosesizat în această cauză. Aceștia l-au identificat pe hunedoreanul inconștient și l-au invitat la poliție, șoferul urmând a fi amendat cu o sumă care poate depăși valoarea de 1000 de lei. Incidentul vine la doar câteva zile după ce doi tineri din Maramureș au murit după ce s-au izbit de un copac în timp ce se dădeau pe zăpadă într-un cauciuc tras de o mașină.